Haideți să începem cu prima formă și anume păpușă. Din start mă gândesc, vreau păpușă, am curburi accentuate și lucrăm cu curbura C, să nu fie chiar foarte, foarte accentuate de, cum am spus mai devreme, depinde de brand. Primul pas este să delimităm globul ocular. Ne trasăm pe eye patch aceste două linii, să delimităm globul ocular. Ne reamintim de schema anterioară, știm că vrem păpușă, curbura C și atunci știm că genele cele mai lungi le vom avea în acest cadran. La forma păpușă nu putem să folosim extensii de gene extrem de lungi pentru că vor avea o acoperire destul de mare pe suprafața ochiului. Nu putem să folosim lungimea 14 pentru că vor fi extrem de lungi și în momentul când clienta deschide ochiul și chiar dacă are pleoapă mare, dacă ea are lungimea 14 aici, îi va da în sprâncene. Eu când mă refer la lungimi lungi, asta ar însemna maxim 13, dar doar în cazul în care clienta are gene lungi. Astea sunt pe gene lungi. Și eu îmi aleg maxim 13 dacă ea are genele lungi, le vrea destul de lungi și ea și atunci îmi pun 13 în acest cadran. Și vreau, aici am ultima geană interioară, ultima geană exterioară și acum eu încep să îmi împart această formă. Lungimea 13 pe mijloc și eu știu că aici vreau să termin în 7. Ca să termin în 7, eu trebuie să scad 12, 11, 10, 9, 8, 7, 5 lungimi. Cum pot să fac chestia asta? Îmi împart prima oară în două părți egale, trasăm și la ochiul celălalt și din nou vin în două părți egale. Și am 12, 11 și acest cadran vreau să îl împart din nou în două. Am ales lungimea 13 la jumătate și apoi scădem să vedem cât mai mult pe interior. Noi știm că în interior trebuie să terminăm cu 7. De la 13 până la 7 avem 12, 11, 10, 9, 8, 7. 6 lungimi și acest cadran trebuie să-l împart în 6 părți egale. Ca să-l împart în 6 părți egale, prima oară îl împart în două. Am împărțit în două și aceste două părți sunt egale și la un ochi și la celălalt și din nou fiecare îl împart în 3. În 3, 1, 2, 3 aici, 1, 2, 3 aici și am împărțit această porțiune în 3 părți egale. 12, 11, 9, 8, 7, 8, 7. Perfect. Și acum să mergem în exterior. Nu este obligatoriu să termin în 7 și în colțul exterior, dar trebuie să ai lungimi foarte scurte, cum am zis că la efectul de rotunjire, la păpușă, noi trebuie să avem lungimi foarte scurte în exteriorul ochiului ca să ridicăm. Bun, terminăm în 8. De la 13 până la 8 aveam 12, 11, 10, 9, 8, 5. Acest cadran trebuie să-l împart în 5 părți egale. Prima oară îl împart în două părți egale, aproximativ egale, să fie cât mai egale, dar mie nu mi-a ieșit chiar atât de egal. Și din nou, cadranul ăsta îl împart din nou în două părți egale, am 12, 11 și acest cadran am împărțit în două, după asta în două și mai îmi trebuie 3 cadrane. Și împart această porțiune în 3 părți egale și am 12, 11, 10, 9, 8. Și am reușit să fac efectul păpușă. Haideți să vedem acest efect de rotunjire și pe gene scurte. Gene scurte, asta înseamnă să avem maxim lungimea 10, dacă clienta are gene foarte scurte. Din nou, delimitez globul ocular. Da? Eu aici îmi pun lungimea 10 și atunci trebuie să termin, dacă are foarte scurte, ar trebui să terminăm chiar în 6.
maxim 7. Și haideți să vedem până la 6. Aici este ultimul fir interior, ultimul fir exterior. De la 10 până la 6 am 9, 8, 7, 6. 4 lungimi. Și eu pot să împart în această zonă în 4 lungimi egale. Prima dată împărțim în 2 și după aia trebuie să împărțim încă o dată în 2. Însă, ce pot să fac? Pot să împart, am zis, în 2, mergem și la ochiul celălalt și vreau să pun, să zicem, 10 să vin, de exemplu, dacă are distanță mare între baza genelor și pleoapă și eu pot să umplu, pot să vin cu 10, de exemplu, și aici. Da? Și avem 9, 8, 7, 6 și atunci ăsta îl împart în 3 părți egale, 8, 7. Și am o suprafață mai mare cu lungimea 10. Haideți să vedem și în colțul exterior. Pot să termin cu 7 aici, dacă în interior am terminat cu 6, în exterior putem să terminăm cu 7. De la 10 până la 7 avem 9, 8, 7, 3 lungimi. Pot să împart în 3 părți egale, dar haideți să împărțim în 4 părți egale. Prima dată în 2, după aia în 2, să vin și în această zonă cu 10. 9, 8, 7. Și asta este forma păpușă de rotunjire pe gene scurte, dar bineînțeles eu puteam să rămân cu 10 doar aici și să scad 9, 8, 7, să împart în 3 părți egale și aici cu un în plus în 4. Acesta este forma de rotunjire pe gene scurte. Haideți să vedem cum facem forma de rotunjire, adică păpușă, pe genele naturale. Delimităm globul ocular, prima geană și ultima geană. Fiindcă clienta mea are genele foarte scurte, eu îi pun lungimea 10 pe mijloc. Iar în colțul intern vreau să termin cu lungimea 7 și atunci îmi împart în 3 cadrane egale. 9, 8, 7. Iar acum trecem la partea exterioară. Din nou împart în 3 cadrane. Dacă în interior am terminat cu 7, în exterior pot să termin cu 8. Și mai adaug lungimea 10 pentru că îmi doresc o suprafață mai mare cu 10. Și am 10, 9, 8,